seara și bine ați venit! Sunt Petru Chiorsac. Ce talent aveți, domnul Chiorsac? O să vedeți. Hai să vedem! Am să vă arăt E pentru Andra? un cimpoi sunt. Am dat ochii la noi. Mi s-o bolăge pisica, are porici de titica, și-a dă cu tăcătă. Și atunci aminte de pe atunci, când ne plimblam prin văi și lungi, te ridicam de supliori, de atâtea ori, de atâtea ori. De atâtea ori. De atâtea ori. Chiși, chiși, nu. Excelent, vă mulțumim. Ați apucat să încălziți vocea înainte?